Salut! De ceva timp am început tratamentul de fertilitate. La fel ca dumneavoastră, am avut diverse întrebări. Dar cu oamenii potriviți lângă mine, totul s-a rezolvat rapid. Doctorul mi-a prescris Arvecap. Am să vă arăt toți pașii pentru pregătirea dozării și administrarea corectă. O să vedeți, nu este greu. Câteva cuvinte despre Arvecap. Preparatul injectabil este utilizat fie pentru a inhiba ovulația până la maturizarea foliculilor, fie pentru maturarea finală a ovocitelor înainte de recoltare. Este disponibil într-un ambalaj de 7 bucăți. Fiecare ambalaj conține 7 flacoane de pulbere și 7 flacoane de solvent. Veți avea nevoie de o seringă de 2,5 ml pentru combinare și de un mic ac gri pentru injecție subcutanată. Arvecap este păstrat la temperatura camerei, ferit de lumină. Eu îl țin în sertarul meu. Dacă medicul dumneavoastră vă recomandă Arvecap zilnic, atunci doza trebuie administrată la aceeași oră în fiecare zi. Alegeți o oră fixă care vi se potrivește, după amiaza între 5 și 8. Dacă medicul dumneavoastră v-a recomandat o singură doză, trebuie să faceți injecția strict în ziua și ora indicate. Înainte de a începe, spălați-vă bine mâinile cu apă și săpun. Confirmăm că avem la îndemâna noastră tot ce avem nevoie pentru doza zilnică de Arvecap. Un flacon de pulbere, un flacon cu solvent, seringă de 2,5 ml cu ac detașabil, un ac mic pentru utilizare subcutanată, vată, alcool. Acum să pregătim doza de astăzi. Scoateți capacul din flaconul cu pulbere. Loviți ușor flaconul cu solvent deasupra pentru a îndepărta lichidul rămas pe vârf. Veți găsi un semn special pe fiolă. Rupeți-o prin aplicarea unei presiuni constante. Mișcarea este ca și cum ai plia marginea. Acum, introduceți acul seringii în flaconul cu solvent. Trageți pistonul pentru a aspira tot lichidul. Pătrundeți centrul flaconului cu pulbere cu acul și injectați încet lichidul, împingând ușor pistonul seringii până când acesta se golește. Cu mișcări rotative ușoare, amestecați până când soluția este limpede și fără particule. Nu amestecăm tare pentru a evita formarea bulelor. Întoarceți flaconul cu vârful în jos și aspirați lichidul trăgând încet și cu grijă pistonul seringii. Pentru aspirație mai ușoară, coborâți vârful acului în vidul dopului de cauciuc. Asigurați-vă că tot lichidul este aspirat și scoateți acul din flacon. Dacă medicul dumneavoastră v-a recomandat să diluați 2 pulberi cu un singur lichid, injectați lent acest lichid în al doilea flacon cu pulbere. După ce ați finalizat combinarea, introduceți cu grijă capacul protector în ac, scoateți-l și aruncați-l. Acum, introduceți acul mic în seringă și scoateți capacul protector. Țineți seringa cu acul îndreptat în sus. Loviți ușor pentru a ajuta orice bulă de aer să se ridice la vârf. Apoi, apăsați ușor pistonul pentru a îndepărta bula. Dacă trebuie să lăsați seringa jos, puneți capacul la loc. Și acum trecem la injecție. Nu este atât de dificil pe cât pare. Injecțiile se fac în zona abdomenului, în zâmbetul de sub buric, cu 2-3 degete dreapta, stânga sau jos, la un punct diferit de fiecare dată. Alegeți locul și curățați-l cu vată și alcool. Ciupiți pielea din zonă și introduceți acul cu o mișcare constantă și fermă, vertical sau diagonal. Nu vă stresați, acul este foarte subțire. Apăsați pistonul ușor și continuu fără întrerupere, până când acesta încetează să coboare. Când seringa se golește, scoateți acul din piele. Asta a fost. Apăsați ușor cu vată pe zona de injectare și măsați ușor timp de 2 secunde. Închideți acul cu capacul exterior pe care l-ați ținut deoparte.
Seringile uzate trebuie aruncate într-un coș special pentru deșeuri biologice. Dacă nu aveți, păstrați-le și cereți de la EmbryoLab să le trimită cu siguranță în gestionarea deșeurilor biologice. Ați văzut? Nu a fost atât de dificil! Aici veți găsi câteva sfaturi utile. Pentru orice alte întrebări, vă rugăm să contactați pe EmbryoLab.